În zilele acelea, nu se vorbea la Londra decât de procesul infamului doctor. Fiecare străduță era ca o curte cu juri în care trecătorii discutau mai mult sau mai puțin cordial speța ingrată care divizase atât de adânc opinia publică. Pe vremea aceea, bolile măcinau populația și marasmul pusese stăpânire pe Anglia. Cei mai buni medici din țară lucrau neîncetat pentru a găsi noi leacuri ca să aline suferința oamenilor. Dar ce se întâmplase? Doctorul Halley Donhill era cel mai bun specialist în pneumologie și trata pacienții unui orășel. Astmaticii și tuberculoșii făceau coadă la cabinetul său unde, după ce lăsau o monedă paznicului, aveau șansa de a zăbovi câteva clipe înaintea competentului doctor. Acesta era înconjurat de tot soiul de tratate de medicină și rar scotea nasul din registrul său. Anamneza se făcea dintr-o singură privire aruncată anemicului om și o doctorie era scrisă la iuțeală pe un bilețel, apoi altul la rând. Fiecare zi era plină de programări de la ora 9 la 12, așa că doctorul abia avea timp să-și tragă răsuflarea. Dar într-o zi de 20 mai se întâmplă ceva aparent nesemnificativ, care fu repede trecut cu vederea, dar care a avut grave repercursiuni mai târziu. Pe ușa cabinetului intră o umbră de om, un slăbănoc, un inventar de boli ambulant. Doctorul îl consultă numai decât cu stetoscopul și uimirea lui nu cunoscu margini. Cum de mai putea fi în viața acest om cu asemenea complicații incurabile? Era un caz nemai întâlnit în care toate afecțiunile păreau că tăbărâseră pe bietul pacient. Ilustra competența doctorului era în mod evident depășită, dar nu voia să încalce protocolul și eticheta, așa că îi prescrise un tratament pe care l-auzise întreagă de la un coleg, dar pe care îl considera absolut inutil. Du-te la Marsilia și fă o cură cu creson, planta aceea de grădină, și ne vedem peste 6 luni, zise politicos doctorul, deși, în sinea lui, nu-i tădea mai mult de o săptămână de trăit. Rutina profesională se reluă și doctorul uită de acest pacient irecuperabil. Trebuia să se îngrijească de nenumărați alți suferinți, cărora să le stabilească diagnostic și să le prescrie de urgență tratament. Dar iată că, după o jumătate de an, un individ cu aer herculean și cu o sănătate debordantă sări peste rând și intră val vârtej în cabinetul doctorului Halley Donhill. Cum? Nu mă recunoașteți?" strigă acesta spre medicul consternat de impolitețea străinului. Sunt eu, pacientul acela amărât care a venit acum 6 luni la dumneavoastră, grav bolnav și căruia i-ați prescris o cură cu creson la Marsilia." Doctorul rămase înmărmurit. Inițial crezu că are de-a face cu un zmintit. Dacă ar fi fost adevărat, atunci era un caz unic în analele medicinii. Aș scrie un articol într-o revistă de specialitate. Medici din toate țările l-ar citi. Oare câți pacienți ar fi vindecați și câtă suferință alinată, se gândi doctor. Fostul bolnav deborda de fericire și îi promise recompense generoase, inclusiv un loc de veci în faimosul cimitir Westminster. Trase în plămânii viguroși aerul îmbâxit al cabinetului, imaginându-și cât de bine era să guste din nou plăcerile vieții, când, dintr-o dată, doctorul îl împușcă cu un revolver. Uriașul căzu pe podea și doctorul Halley Donhill se repezi cu recuzita chirurgicală pentru a-i desluși misterele dinăuntru care ar fi putut fi folosite în tratamentul atâtor alți pacienți. În fața poliției și-a mărturisit fapta, dar a atras atenția asupra descoperirii tratamentului miraculos care ar fi vindecat boala ce măcina țara. E limpede că mi-am sacrificat conștiința de dragul datoriei și trebuie să vedeți greutatea strategică a gestului meu. Judecătorii au dat până la urmă o pedeapsă cu suspendare și au făcut recomandarea să nu mai exagereze pe viitor, chiar și în numele științei.